Deci frățiorul meu, Marian Măriuțe, se lăuda că nu poate să întreacă nimeni de scorul de 210, da? Hai că ți-arăt eu ție, frățiorul meu, acum. Stai să vezi tu acum ce-ți fac eu ție. Peste 210, da? Fii mate, mă! Hai, mă! Hai, mă! Asta e pentru tine. Marian Măriuțe, drăgușor. Îl știți voi prea bine. Stați așa că v-am spart la jocul ăsta acum. Stați așa, sărăcilor, că v-am distrus la jocul ăsta. Stați așa să vedeți ce vă fac. Stați așa, sărăcilor, să vedeți că fac mai mult bani ca voi. Stați așa, să vedeți ce vă face fratele vostru. Hai, 6. Să predai șmecheria, o învățam în clasa 1-a, o învățam în clasa